De ce în Vechiul Testament Dumnezeu le-a poruncit oamenilor săi să omoare, să ardă și să distrugă alte națiuni, iar în Noul Testament Iisus îl prezintă pe Dumnezeu ca fiind întruchiparea iubirii și păcii? Aceasta este, fără îndoială, una dintre cele mai populare întrebări printre atei, dar răspunsul se găsește atât în misiunea lui Iisus, cât și a israeliților. În Vechiul Testament, poruncile lui Dumnezeu către Israel de a distruge alte națiuni erau adesea legate de judecata împotriva răutății extreme pe care acele națiuni o comiteau. Răutatea lor includea sacrificii de copii, crime în masă, purtarea de războaie nedrepte și închinarea la idoli. Din această cauză, Dumnezeu a ales Israelul ca fiind națiunea pe care o va folosi pentru a judeca și răzbuna răutatea altor națiuni. În plus, Dumnezeu dorea un Israel fără păcat, ca o cale prin care Fiul Său perfect să salveze omenirea. Dacă vei fi mereu de partea lui Dumnezeu, urmărește acum și scrie amin în comentarii.